Salutare lume și bine v-am găsit la un nou tutorial. În acest tutorial vă voi arăta cum să folosiți Game Hacker sau Game Hacker de fapt la Clash of Clans. Întâi trebuie să vă zic câteva cuvinte de bază. Trebuie să aveți telefonul sau tableta rotat ca să folosiți această aplicație. Aplicația nu se găsește pe Magazine Play. O să vă las un link în descriere de unde puteți să o instalați. Ei bine, și ca să vă rotați telefonul sau tableta, o să vă las încă un link în descriere. Linkul nu este un program, este cu un clip care vă arată cum să vă rotați tableta sau telefonul. Ei bine, să începem. O să vă arăt și la Clash of Clans și la Hill Climb ca să vedeți că nu mint. Puteți să modificați orice valoare doriți voi. O să vedeți ca să nu credeți că vă mint. O să meargă 100%. Așa mi-am făcut eu asta de level 4. Nici bani n-am avut de uitat, maxim 27 și era mai mult ca asta de level 3. Eu am făcut-o cu $1. Ca să o faceți, apăsați aici, dați la 150, deci valoarea dați la căutare, dați la modifii nou. Și puteți să puneți ce valoare vreți, să zicem 0. Și uitați, s-a modificat. E mult mai bună. Și la shop puteți să faceți așa ceva cu orice vreți voi, de exemplu cu asta de 180.000, uitați. Chiar dacă nu puteți să luați totul modificați. Dar modificările nu rămân salvate. După ce îmi faceți barata, faceți direct că salvate nu vă rămân. Pune și voi 7, de exemplu. Ieșim de aici, intrăm și uitați, 7. Și ca să vedeți că hack-ul merge, o să vă mai arăt și la Hill Climb. Nu ziceți că vă mint, că hack-ul merge. Dați la asta, de fapt eu dau, nu voi. Și aplicația este mult mai ușor decât game-urile. Perfect,
Și gata. Uitați, banii merg, adică ați primit banii. Cam și acesta a fost tutorialul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să îi dați un like și să vă abonați la mine. Iar până data viitoare la următorul videoclip, vă salut!